Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta telefonul Huawei i6 2018. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Și acum, haideți să trecem direct la unboxing-ul telefonului. Imediat ce ridicăm capacul, suntem întâmpinați de telefon în sine, telefon ce la prima vedere arată destul de bine și un lucru care mie personal îmi place foarte mult este faptul că vine cu o folie de protecție preaplicată pe ecran. Mai departe, în cutie găsim documentația acestuia, documentație ce este destul de stufoasă, dar cu care nu o să ne stresăm chiar acum. În cutie mai avem încărcătorul ce are o putere totală de încărcare de 1 A, nu foarte mult. Și mai avem un cablu de încărcare și de transfer date micro USB. De asemenea, mi-ar mai fi plăcut să văd o pereche de căști, dar ținând cont de prețul relativ redus a acestui telefon, nu pot să mă plâng. Pe partea din spate a telefonului, acesta este acoperit de policarbonat sau plastic, cum mai este el cunoscut în popor, ce este drept, de o calitate destul de bună și foarte plăcut la atingere. Tot aici avem și camera foto principală, ce beneficiază de un senzor de 13 megapixeli cu Face Detection Autofocus în 5 puncte. Mai avem un blitz LED și, evident, un microfon secundar. Acum a venit momentul să întoarcem telefonul, iar pe partea din fața acestuia, în zona superioară, avem camera foto frontală cu un senzor de 5 megapixeli, iar pisul telefonului, precum și senzorii pentru luminositate și proximitate. Ecranul telefonului măsoară 5,7 inch în diagonală, fiind un panel SIPS cu o rezoluție de 1440 pe 720 de pixeli și o rație de 18:9. Pe rama telefonului, în partea dreaptă, avem butonul on-off, precum și cele două butoane pentru volum. În partea superioară avem un port jack de 3,5 mm pentru conectarea căștilor, iar pe partea lateral stângă avem un sertar pentru cele două cartele SIM. Tot aici avem și un slot dedicat pentru cardul microSD. Nu în ultimul rând, pe baza telefonului avem cele două grile, într-una se ascunde microfonul principal pentru preluarea apeluri, iar în cealaltă avem un difuzor ce se aude surprinzător de puternic. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.0 Oreo, sistem de operare ce vine la pachet cu interfața personalizată a celor de la Huawei, interfață ce poartă numele de Emotion UI. În zona superioară avem comenzile rapide, respectiv notificările, iar în zona inferioară avem tastele virtuale pentru navigație. Și acum a venit momentul testelor sintetice. În testul sintetic Antutu, telefonul s-a descurcat binișor pentru un terminal accesibil și a reușit să scoată scorul de 46.484 de puncte, iar în testul Geekbench 4 avem niște scoruri modeste de 688 de puncte în testul single core și de 1935 de puncte în testul multicore. Pe lângă testele sintetice, am jucat și PlayerUnknown's Battlegrounds, joc ce a pornit din start pe detalii low, dar pot spune că sunt mulțumit de performanțele acestuia, chiar dacă nu sunt neapărat cele mai bune. Important este că avem un frame rate destul de stabil, fără blocări sau sacadări care să ne întrerupă experiența de gaming, lucru ce este întotdeauna de apreciat. Din punct de vedere al specificațiilor, telefonul rulează pe un chipset Qualcomm Snapdragon 425, ce vine la pachet cu un procesor quad-core ce urcă în frecvență până la 1,4 GHz. Ca accelerator grafic avem un Adreno 308 și 2 GB memorie RAM. Ca spațiu de stocare avem o memorie internă de 16 GB, memorie ce poate fi oricând extinsă prin adăugarea unui card microSD de până la 256 de GB pe slotul dedicat. Iar pentru autonomie bună, telefonul mai beneficiază și de o baterie de 3000 de mAh. Această baterie ne va asigura lejer o zi de utilizare normală. Camerele foto se descurcă destul de bine, oferind imagini cu un aspect plăcut în marea majoritate a situațiilor, dar se cam chinuie în condiții de lumină scăzută, lucru ce este oarecum de așteptat. Totuși, pentru poze de pus pe Facebook, Instagram și eventual Snapchat, camerele foto ale acestui telefon se descurcă mai mult decât decent. Probabil v-ați dat deja seama că acest telefon nu beneficiază de un senzor de amprentă. Dar acum, haideți să discutăm despre una din funcțiile care mie personal mi se par foarte utile, și anume recunoașterea facială. Cum funcționează aceasta? Foarte simplu. Folosește camera foto frontală pentru a recunoaște anumite trăsături ale feței. Partea bună este că funcționează destul de repede, deci nu va interfera cu modul în care folosiți telefonul. Partea proastă, în schimb, este că în condiții de lumină scăzută, aceasta nu va funcționa tot timpul excelent și uneori va trebui să introduceți codul pentru a debloca telefonul.
lucru ce nu este tocmai convenabil. Ca alternativă la telefonul Huawei i6 2018, avem din partea aceluiași producător modelul i7 Prime 2018, ce beneficiază de cameră foto duală, precum și de un sensor de amprentă amplasat pe partea din spate a telefonului. O altă alternativă foarte bună ar mai fi Nokia 5, ce oferă un raport preț-performanță foarte bun, având în același timp un sistem de operare foarte bine optimizat, venind la pachet cu Android One, ceea ce înseamnă că vom avea întotdeauna actualizări la zi. Iar pentru cei pasionați de fotografie, Sony Xperia XA1 este alegerea perfectă, deoarece este orientat în principal către această zonă de fotografie, oferind totodată un finisaj de calitate și performanțe destul de bune. În concluzie, telefonul Huawei i6 2018 este o alegere excelentă pentru cei ce sunt în căutarea unui telefon entry-level, ce să ofere performanțe decente, camere foto bune și, nu în ultimul rând, un finisaj de calitate. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și link-uri utile, precum și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă! La revedere!